ușor sau dacă o să duce mai greu. Dar pentru moment întreaga lume o să mă creadă nebun, până când o să se întâmple exact ce spun. Că imaginile încep să-mi apare din ce în ce mai clar în globul ăsta de cristal. O să încerc să citesc viitorul în globul ăsta al meu, ca să văd că o să fie mai ușor sau dacă o să duce mai greu. Dar pentru moment întreaga lume o să mă creadă nebun, până când o să se întâmple exact ce spun. Că imaginile încep să-mi apare din ce în ce mai clar în globul ăsta de cristal. Revin cu un freestyle și un glob de cristal strălucitor, ca să văd în viitor. Mă surprinde ce mi-arată, aș fi fost mai pesimist. Dacă cat țineam globul greșit, de ce nu-mi zici? Eu-i vedeam ajunși departe, aterizând pe Marte. Dar din păcate nici n-au plecat din cartier. Când ies din case poartă măști de gaze, șansele că o să te jefuiască cu un pistol laser. Sunt soldați peste tot, dar nu ca te apere, că nu mai există nicio graniță sau drapele. Acuși fac tabere cu corporațiile globale pentru ca